Zic, le-am zis că o să fie una de aia care o să vină să mă scoată din bar. Că e treaba mea. Sunt lumea. Da? Am înțeles. Trecem peste comentariul ăsta. Aia de aseară, sper că da. Zic, aia de aseară, sper că da. În sfârșit. Așa se pare. Așa am ziseră și ei. Că nu o să se mai repete. Spun eu că știi. Eu sper că da. Din tot sufletul chiar. Mă bucur. Da, tu ești fata, ești tată și nu aveai cum să nu înțelegi. Sunt ispet că te-am ales pe tine, tată, da. În rest, nu. Zic, sunt ispet că te-am ales pe tine, dar în rest... Depinde de tine. Zic, în rest depinde de tine. Bine. Hai că nu te mai țin la telefon, ca să nu... Ză? Yoko. O strigam pe Yoko. Așa e, da. Fără vrăjeală, chiar e. Dar cel puțin nu mai plătești. Ca și cum ai fi avut căldură. Asta e ideea. Da, da, da. Da, păi, da, nu știu, acum cred că s-au făcut aproape de 20 de milioane din nou.